Despre sistemul limfatic, în câteva cuvinte, putem să spunem că în momentul în care începem să aplicăm pe cineva drag, o prietenă, un prieten, soț, soție, chiar și la copii. Să știți că la copii tehnicile de drenaj limfatic se aplică la fel și la copii sunt niște efecte foarte plăcute. Începând de la a fi un copil mai relaxat după o zi foarte obositoare de la școală. Sigur că acum copiii stau acasă, învață, dar ca să nu stea toată ziua pe calculator sau pe laptop, putem să-i facem un drenaj de câteva minute care să-i relaxeze și să-i întărească sistemul imunitar. Este foarte important direcțiile de drenaj, ca să le respectăm. O să vorbim despre fluxul limfei, care să fie conform anatomiei corpului, pentru că în momentul în care nu am efectuat corect, să știți că putem avea blocări, chiar și edeme, tumefieri în unele regiuni ale corpului. Și să vedem puțin sistemul limfatic în ce constă. Să știți că se spune despre sistemul limfatic este îngerul păzitor al corpului uman. Se mai spune că este și râul alb al vieții, pentru că o să vorbim puțin despre limfă, care este un fluid care trebuie să circule în corpul nostru. Sistemul limfatic este sistemul care ne detoxifică în cel mai mare parte și ne curăță organismul de foarte multe toxine, paraziți, virus și așa mai departe. În primul rând, participă la echilibrul lichidelor. Vă spuneam că trebuie să avem o homeostazie foarte bună în corpul nostru și rolul de apărare împotriva agenților patogeni este foarte important. Pe lângă acesta, sistemul limfatic transportă toate substanțele care pot fi proteine, toxine, deșeuri. Acestea nu pot să fie transportate de sistemul circulator sanguin și avem nevoie de sistemul limfatic, mai ales de limfă, care să transporte aceste deșeuri și aceste reziduri. În imagine avem schițat sistemul limfatic, dar foarte, foarte schițat, cum avem ganglionii la nivelul gâtului, vasele, vedeți ganglionii la nivel axilar, vasele la nivelul brațului. În corp, pe trunchi, avem foarte mulți ganglioni la nivelul plămânilor, în jurul organelor, ajungând pe abdomen, la nivel inghinal. Deci sunt mulți ganglioni care ne filtrează limfa. Ei ne ajută în curățarea organismului nostru.